Salutare și bine ați revenit pe canal! Astăzi vreau să fac ceva puțin diferit față de ce am făcut până acum. De obicei îmi place să cos haine, dar astăzi vreau să fac o geantă din pânză. Am nevoie de o geantă în care să iau sacoșele cu care merg la cumpărături. Până acum foloseam o sacoșă din aceea de pânză, dar tot timpul m-a deranjat faptul că nu am buzunare în ea în care să pun dezinfectant de mâini, un pachet de șervețele, cheile sau bănuțul acela cu care deblochez coșul atunci când merg la cumpărături. Am căutat câteva modele pe YouTube și pe Pinterest. Am desenat aici pe pagină cum m-am gândit eu că aș vrea să arate. Inițial am vrut să-i adaug buzunare laterale aici, dar metoda prin care o să construiesc geanta, nu o să-mi permită coaserea unui buzunar lateral, așa că le-am mutat cu totul pe partea mai lată. De asemenea, o să vreau să am două buzunare în interior, o mică bandă de material pe care să adaug un inel din ăsta de metal. Să-l pun aici, poate se vede. Vreau să agăț cheile de el și de asemenea vreau să mai pun tot pe interior un elastic din acela lat de care se pune în talie la fuste, pentru că vreau să bag și sticla cu apă aici în interior. Vreau ca geanta să se închidă, dar în același timp vreau să am acces foarte ușor în ea ca să scot sacoșele și o să-i fac sus aici o bucată de material cu care se închide, unde o să pun două capse. O capsă cu care să stea închisă mai strâns atunci când este mai goală și o capsă cu care să stea închisă mai lat atunci când am sacoșele în ea. De asemenea, eu m-am gândit să-i pun și două capse aici sus, în lateral, ca să se închidă și porțiunile astea care rămân libere. Chiar dacă în ea o să pun doar, o sticla cu apă sau sacoșe de cumpărături, adică nu obiecte de valoare, telefon, portofel și așa mai departe, tot prefer să se închidă cu totul ca să nu-mi iasă ceva din ea. Dacă mă decid să folosesc capse de plastic, o să le montez cu instrumentul ăsta care a venit la set atunci când am cumpărat capsele astea. Dacă mă decid să folosesc capse de metal, există doi pini cu care se montează capsele astea. Tiparul nu l-am descărcat de undeva anume, pur și simplu am desenat eu pe hârtie cu dimensiuni cu tot, cum imaginez eu că aș vrea să arate. Buzunarele pe interior, cel puțin partea de sus care vine aici, o să le finisez cu bandă bie și la fel m-am gândit și la cele exterioare, la fel o porțiune de bandă bie. Pentru inelul ăsta de care vreau să agăț cheile pe interior, încă nu m-am decis dacă vreau să folosesc niște bandă din asta ripsată ca să îl cos foarte ușor sau dacă să fac o bandă din același material din care urmează să fac și geanta. Ca material vreau să folosesc la exterior un bumbac puțin mai grosuț, are și puțin elastan în el, iar la interior este doar un poplin de bumbac. O să încep cu finisarea bucăților mai mici. O să iau bucata asta de sus care o să închidă geanta. Le pun față în față, am pe o parte materialul principal, pe cealaltă materialul care o să vină în interior și o să cos 3 laturi. Pe a patra o să o las liberă, unul la mână ca să pot să întorc ăsta pe față și doi la mână pentru că marginea asta o să intre oricum în marginea de sus a genții, așa că nu are niciun sens să o cos.
Am terminat de finisat toate buzunarele și toate accesoriile, așa că o să vă arăt cum le asamblez la geantă. Pe una din părțile laterale am aici o toartă, aici este a doua, plus bucata cu care o să închid geanta. Aici sunt buzunarele exterioare și cu creta am trasat câteva linii de ghidaj. Asta e bucata din exterior. O să aduc imediat și cea din interior. Aici este bucata de la interior. Am fost nevoită să închid lampa pentru că se făceau dungi pe ecran de la becul LED. O să cos aici buzunarele interioare pe 3 laturi și apoi o să atașez bucata de interior de cea de la exterior. Am terminat de cusut buzunarele și pe interior și pe exterior și acum am pus ambele părți aici, față în față, și o să închei laturile astea care vin sus.
Am unit căptușeala cu materialul exterior și acum vreau să fac o cusătură de aplatizare sus aici și în același timp să fixez și baretele. Am făcut câte o cusătură aici pe margine. Astea vor forma lateralele genții. Se vede mai greu că e negru. Acum o să formez cusătura asta de pe lateral din centru, ca să unesc ambele părți. O să folosesc o cusătură franțuzească. Asta înseamnă că inițial o să unesc aici, de la exterior, după care o să întorc toată geanta pe dos și o să mai unesc o dată de la interior. Am finisat cusăturile laterale, așa arată de la interior și de la exterior. Acum am prins partea de jos și o să fac fix aici la colț o cusătură, prima dată de la exterior, aici unde am marcat cu cretă, și apoi încă una de la interior. Practic e tot o cusătură franțuzească, dar doar pe porțiunea asta.
tot ce mi-a rămas de făcut este să montez capsele. Am separat câteva capse din plastic și acum o să vă arăt cum se montează cu cleștele. Sunt foarte ușor de montat capsele astea de plastic. Cleștele ăsta, nu știu cum să... Cleștele are un pin de metal aici care apasă pe țâmburușul de la porțiunea asta și îl aplatizează, blocând capsa.